Iar mi s-a închis un fundar automat aici. Avem nevoie de 2 lingurițe de zahăr. Avem 2 lingurițe. Și pe care o să punem asta. Încă nu am început. Că nu punem asta și trebuie foarte ciudat. Nu se amestecăm. O să facă roșu. O să vedeți mișto ce fac. O să se facă un bulion mai exact. Uite, s-a făcut un bulion ca și cum. Bulion. Și bun, mai trebuie să mai încerca și voi acasă sau voi. Nu, dar nu trebuie să vedeți, încerca. Dacă nu trebuie să fim și toată plan de limon. Face limonul de România. Este tare aici. Încercați să vă vedeți noi de foarte așa, mi-am găsit foarte mulți prieteni în care mă numesc eu și îmi zic că mereu că trec și mi-aduce o chestie cadou și nu știu de ce mi-aduce chestie cadou, pentru că nu am picat eu ceva și da, și am foarte mulți apreciați. Uitați și pe canalul vostru de YouTube dacă aveți apreciat, pentru că da, mai putea, pentru că este foarte dulce și că este miros. Ce miroase. Eu am valfurii, dar vreau să fac de care nu mai știu și dar să găsim. Uite, mi-e un pulcito perfetto. Se lo potete scrivere. Qualcuna cosa? Ecco, la faccio più.
pentru că am găsit ceva fără cuptor în sfârșit. Este ceva cu elemente. Nu este o mâncare, am ceva cu plastic, dar și mie ție. Eu nu am ce cum să nu trebuie, am nevoie de plină, apă și cam atât. Și culori. Da, și nu am culori pentru că n-am cum să fac culori de la școală. Mă fac chestii ca așa sunt în dulap la școală. Uite, arată perfect, arată superb. Și nu sunt spune și am să fac ceva de mâncare, dar nu mai are rost. Ba, să poți că am preparație. Și acum aici, asta, o să facem curățenie. Dă-le Până să fac eu curățenie. Nu, mă stai să eram pe stop. Eu nu mă apucat să fac asta. Să fac chestii. O să pun ce să filmule, o să închide telefonul, să vedem cum am pregătit, da?